Bună ziua! Bine ați venit la ședința Consiliului Local. Mulțumim doamnei contabile de la școală, doamnei contabile de la Primăria Zemeș. Încep ședința de astăzi. În conformitate cu prevederile articolului 19, aliniatul 1 din Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001, republicată cu modificările și completările ulterioare prin dispoziția primarului Comunei Zemeș, s-a convocat întrunirea Consiliului Local al Comunei Zemeș în ședință ordinară de lucru pentru data de 29.03.2017, orele 13 la sediul Primăriei Zemeș cu următoarea ordine de zi. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Zemeș pe anul 2017. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea conturilor de execuție pentru veniturile și cheltuielile Comunei Zemeș pentru anul 2016. Proiect de hotărâre privind stabilirea cuantumului, numărului și criteriilor de acordare a burselor de merit și sociale acordate de Școala Gimnazială Ștefan cel Mare în anul școlar 2016-2017. Proiect de hotărâre privind asocierea Comunei Zemeș cu Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala județului Bacău. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiții, proiectare, reabilitare și modernizare DC-180A, 5,5 km, zona Bolătău, Comuna Zemeș, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiții, proiectare platforme din pavele pentru amplasarea stațiilor de microbuz din Comuna Zemeș, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiții, proiectare, modernizare, renovarea și dotarea căminului cultural din Comuna Zemeș, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiții, modernizare, infrastructură rutieră din Comuna Zemeș, județul Bacău. Punctul numărul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea revizuirii proiectului de investiții, proiectare, reparații capitale, dușuri, grupuri sanitare, casa scării cu hol aferent acesteia la bloc producție. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea proiectului de investiții, proiectare, pictură, biserică, Mănăstirea Înălțarea Domnului din Comuna Zemeș, județul Bacău. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea proiectului de investiții, consolidare MAL DC-180 din zonele afectate de inundațiile din mai-iunie 2016, respectiv punct Toderaș, Hârtopanu, Chiosa și cantonul Silvic Maxim din Comuna Zemeș, județul Bacău. 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, RECA dușuri, grupuri sanitare, casa scării cu hol aferent acestuia la blocul Foraj din Comuna Zemeș, județul Bacău. 13. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, modernizarea, renovarea și dotarea căminului cultural prin Comuna Zemeș, județul Bacău. 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului indicativ pentru obiectivul de investiții, modernizarea, renovarea și dotarea căminului cultural din Comuna Zemeș, județul Bacău. 15. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, amenajare alee pietonală și împrejmuire construcție administrativă și social-culturală, vestiar sportiv și teren aferent. 16. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, construire platforme din pavele pentru amplasare stații de microbus în Comuna Zemeș, județul Bacău. 17. Proiect de hotărâre privind abrogarea HCL numărul 230 din 20.12.2017 privind majorarea în anul 2017 cu 500% a impozitului pe clădiri ca urmare a constatării încadrării în categoria de clădiri neîngrijite pentru imobilul situat în Comuna Zemeș, sat Zemeș, strada principală numărul 40.
18. Proiect de hotărâre privind abrogarea HCL numărul 231 din 20.12.2017 privind majorarea în anul 2017 cu 500% a impozitului pe clădiri ca urmare a constatării încadrării în categoria de clădiri neîngrijite pentru imobilul situat în comuna Zemeș, sat Zemeș, strada principală numărul 162. 19. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HCL Comunei Zemeș, numărul 3 din 21.01.2016, privind actualizarea normei de hrană acordate personalului din compartimentul Poliției Locale din aparatul de specialitate al primarului Comunei Zemeș. Proiect de 20. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui număr de 11 contracte de închiriere pentru locuințele din imobilul bloc de locuințe sociale și de necesitate, proprietate publică a Comunei Zemeș, județ Bacău. 21. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2017 a SC Servicii Comunale Zemeș SRL. Proiect de 22. Proiect de hotărâre privind aprobarea organigramei statului de funcții și nominal de personal pentru anul 2017 ASC Servicii Comunale Zemeș SRL. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării de servicii juridice, de consultanță, de asistență și sau de reprezentare ASC Servicii Comunale Zemeș SRL pentru anul 2017. 24. Proiect de hotărâre privind aprobarea scoaterii din funcțiune și casării unor obiecte de inventar din patrimoniul SC Servicii Comunale Zemeș. 25. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli a Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș pentru anul 2017. 26. Proiect de hotărâre privind aprobarea parteneriatului Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș cu ACS Rally Spirit Onești pentru desfășurarea etapei a 7-a a Raliului Moldovei 2017. 27. Proiect de hotărâre privind modificarea regulamentului de organizare și funcționare al Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș. 28. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării numerelor administrative atribuite proprietăților din intravilanul satului Zemeș din Comuna Zemeș, județul Bacău. 29. Aprobarea procesului verbal al ședinței anterioare. 30. Probleme curente care se supun dezbaterii Consiliului, cereri, întrebări, interpelări. Asta este ordinea de zi pentru astăzi și mai avem încă 6 puncte suplimentare. Prima dată aprobăm ordinea de zi și după aceea mergem cu punctele suplimentare. Aprobarea ordinii zi și aprobarea punctului suplimentar. Păi, separat, pe asta am spus. Stai să citesc punctele suplimentare acum. Da. Pentru ordinea de zi la puncte suplimentare. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare, privind necesitatea și oportunitatea realizării proiectului de investiții, proiectare, creșterea eficienței energetice la școala gimnazială Ștefan cel Mare, Comuna Zemeș, județul Bacău. Asta este 1. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre privind utilizarea din excedentul bugetar, rezultat la încheierea exercițiului bugetar aferent anului 2016, ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare, cu destinația finanțării obiectivului de investiții, modernizarea, renovarea și dotarea căminului cultural din Comuna Zemeș, județul Bacău. Cheltuieli eligibile. 3. Proiect de hotărâre privind utilizarea din excedentul bugetar, rezultat la încheierea exercițiului bugetar aferent anului 2016, ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare, cu destinația finanțării proiectului, obiectivului de investiții, creșterea eficienței energetice la școala gimnazială Ștefan cel Mare, Comuna Zemeș, județul Bacău. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației în calitatea de membru în Asociația Gal Ulmus Montana. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiție, consolidare mal drum DC-180A în zonele afectate de inundațiile din mai-iunie 2016, respectiv punct Toderaș, Hârtopanu, Chiosa și cantonul Sfântic Maxim, Comuna Zemeș, județul Bacău.
proiectul pentru modernizare cămintei neeligibil. Proiect de hotărâre privind utilizarea din excedentul bugetar rezultat la încheierea exercițiului bugetar aferent anului 2016 ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare cu destinația finanțării obiectivului de investiții, modernizarea, renovarea și dotarea căminului cultural din comuna Zemeș, județul Bacău. Astea sunt cheltuieli eligibile, nu? Neeligibile. Propun spre aprobare ordinea de zi. Cine este pentru? Unanimitate. Da, propun spre aprobare suplimentarea ordinei de zi cu cele 6 puncte pe care le-am dat citire. Cine este pentru? Unanimitate. Începem cu primul punct de pe ordinea de zi. Primul punct este aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli al comunei Zemeș. Bugetul de venituri și cheltuieli l-am discutat ieri pe comisie, pe fiecare ramură în parte. Cine se înscrie la cuvânt, la discuții? Domnul Berță? Altcineva? Aveți cuvântul, domnul Berță? Da, din păcate n-am pus ajung ieri în cauza serviciului la ședința comisiei. Așa avea de adăugat și eu ceva. Eu am salutat din blocul care s-au făcut garsoniere, cele 4 garsoniere rezervă pentru în caz de necesitate. Dar propunerea mea este să le și dotăm cu mobilier. Dacă se întâmplă ceva, o catastrofă, ceva, Doamne ferește, omul se duce acolo ceva și unii se duce. Sunt a noastră, să le mobilăm. Una din propuneri. Îi dăm, omul, se întâmplă ceva, se duce, ce face? Unii, ea face o explozie, pleacă și pat și mobilii se distruge. Și dotăm mobilier, ceea ce trebuie. Așa. A doua, mai spus, în caz de incendiu. O rețea de distribuție de hidranți. Petrosul Bolătău. Să fie prins. Cam atât am avut la dialogul ăla. Dacă se putea la pentru mănăstirii, am salutat că sunt prins 15.000, nu știu dacă ajung pentru proiectare. Să fie prins măcar 20.000 sau știu eu cât să înceapă și pictura anul ăsta. Poate după 1 iulie sau știu eu să ținem cont dacă terminăm proiectarea. Propuneri, da. Nu le lăsăm acum. Discutăm cu bugetul acum să aprobăm. Astea sunt vinte acum. Sumele s-au propus. Dacă sunteți de acord. Deci mărirea de la 15.000 la 20.000, domnul Berța, după câte am da, înțeles. Pentru mănăstire. Pentru pictura mănăstirii. E de ajuns, am vorbit cu preotul. E de ajuns, ajung banii ăștia care am prins. Deci astea sunt propunerile mele, da? Da, dacă da, da, da. Nici un problemă. Deci astea sunt alte discuții la buget. Atunci, propun spre aprobare. Cine este pentru aprobarea bugetului? Cine se abține? Împotrivă? 3. Domnul Berța, doamna Hoțu și doamna Pepeiară. Împotrivă? Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotelor de execuție pentru veniturile și cheltuielile comunei Zemeș pentru anul 2016, fiindcă tot este doamna contabilă, explicați doamna contabilă. Sunt conturile în care se fac operațiunile bancare. Exact. Deci materialul nu mi-am adus, dar sunt veniturile și cheltuielile care au fost anul trecut. Hai să le ajutăm. Nu, asta este bugetul. Dar imediat. Da. Deci, veniturile în total au fost de încasările de 8.341.873 ale anului trecut și cheltuielile au fost de 7.104.156. Anul trecut l-am terminat cu un excedent de 2.990.000.
Deci, venituri minus cheltuieli, am rămas cu un excedent de 2.900.000. Bun. Mai aveți ceva? Discuții la punctul ăsta? Trec spre aprobare, cine este pentru? Toată lumea? Mulțumesc. Punctul 3. Proiect de hotărâre privind stabilirea cuantumului, numărului și criteriilor de acordare a bursilor de merit și sociale acordate de școala gimnazială Ștefan cel Mare, rândul școlar 2016-2017. Doamna contabilă de la școală? Da, deci au fost propuse 120 de burse sociale cu 40 de lei cuantumul pe bursă. Pe lună, da, și cu o cheltuială pe 9 luni, pentru că în septembrie noi reîncepem, facem dosarele pentru anul școlar 2017-18. Deci doar pentru anul școlar să le plătim. Și bursele de merit sunt pentru semestrul 1, aferente semestrului 1, sunt 39 de elevi care se încadrează la burse de merit, cu un cuantum de 50 de lei pe bursă, plătit pe 9 luni, pentru că se plătește pe perioada cursurilor și fără vacanțe. Iar pentru semestrul 2 sunt 56 de elevi, pentru că vin copiii care erau în clasa 4 anul trecut, se ia ca referință semestrul 2 al anului școlar, semestrul 1 al școlar 2016-17 și se mărește numărul de burse și sunt 59 de burse cu 50 de lei plătite în iulie 2017. Și în total sunt 64.575. Da. În anul 2016 la burse sociale cât erau? 25 de lei. 25 de lei, nu? Da. S-a dublat. Da. Faptul că în 2017 da. S-a dublat. Da, da, da. La 40, da? Da, exact. Adică s-au mărit bursele sociale de la 25 la 40. Și bursele de merit erau mai puține, dar anul ăsta au renunțat mulți la burse sociale și au venit la merit. Dar sigur anul viitor o să fie iarăși invers, pentru că acum iarăși ca bursă socială iau mai mult decât de merit. Și bursele pentru copiii care vor obține rezultate exact, foarte bune. Exact, da? Da, la sfârșitul anului școlar. Burse de excelență. Da, sau o premiere. Sau o premiere. Da, da. Discuții la acest punct, domnilor? Trec. Aici, un pic, în legătură cu bursele astea, am înțeles greșit sau e corect? Bursa socială acum e mai mare. Adică e mai mare față de anul trecut. Nu e mai mare decât bursa de merit. Bursa de merit este 50 de lei, dar se plătește pe perioada cursurilor. Pe 9 luni. Ei, calculat pe an, copiii iau mai puțin. Iau 450 de lei. Dar acum bursa de merit specială pe 12 luni, o să ia 480 de lei. Tot atât pentru anul 2018. Vine aici și să ținem cont ca să încurajăm copiii care dar se iau bursă de merit. Dar știți cum este? Copilul cu bursă de merit este foarte încurajat pentru că mai are și o premie sigur, cum a fost și anul trecut, așa, da. I-au premiat cu aproape aceeași valoare. Trebuie să renunți la bursa de merit în favoarea bursei sociale. Până acum au mai renunțat că era mai trebuie mult invers. Da. A fost exact. Da. Exact. Da. Da. Corect. Și chiar s-au văzut în rezultat. Da. Se stimulăm pentru da. Rezultate. Asta vom încerca să dublăm, cum am promis. Da. Cei care vor obține rezultate foarte bune. Da, corect. La concursul, la olimpiade, la... Sigur. Supun spre aprobare. Cine este pentru? Unanimitate. Proiect de hotărâre privind asocierea Comunei Zemeș cu Societatea Națională de Cruce Roșie din România, filiala județului Bacău. Doamna secretară. Conform articolului 8 și 11 din legea 139 pe 1995, instituțiile publice pot să fie afiliate la Societatea Națională de Cruce Roșie, ei intervin în momentul în care se produc dezastre sau când este nevoie. Cotizația pentru această afiliere e 2000 de lei pe an. N-am găsit în primărie o afiliere la Crucea Roșie și până acum n-a fost și începând de anul ăsta. Discuții? Domnul Romeo Dăblau. Da, ținând cont de referatul de specialitate, aș vrea introdus la mențiunile făcute că cele prezentate de sus, având în vedere riscurile naturale la care se pune teritoriul Comunei Zemeș, la inundații și alunecări de teren. Cer, în mod expres, că Comuna Zemeș nu se confruntă numai cu alunecări de teren și inundații, ci și cu emanații de gaze din 2010. Care sunt declarate
ne axăm numai pe lucruri dintre astea mărunte. Și la ora actuală ne confruntăm cu aceeași problemă. Vă mulțumesc. Altcineva? Supun spre aprobare. Cine este pentru? Unanimitate. Proiect hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiții, proiectare, reabilitare și modernizare DC-180A, 5,5 km, zona Bolotău, comuna Zemeș, județul Aprob. Doamna secretară. Deci, suma este de 38.500 de lei. Pentru aviz de acorduri autorizații, 20.000 de lei. Deci suma totală era 38.500, de care pentru aviz de acorduri autorizații, 20.000 și actualizarea proiectului, 18.500. Actualizarea proiectului va fi doar în cazul în care va fi solicitată din medere ape, pentru că s-a modificat HG28. Ea, acum în prezent, este depus așa în formatul ăsta și dacă o să fie solicitare, vor fi utilizați banii. Discuții? E speranță să facem drumul al nostru? Promisiunea de aia? Nu ne poate promite nimeni nimic. Proiectul este depus la MDRP. Și speranțe să... Și o să ne comunice. Altcineva? Așa că stai pe totul, îți face vreo vântul, bugetul ăsta. Un pic, domnul Anton, vă rog. Discuții la acest punct, vă rog. Să vă înscrieți. Supun spre aprobare. Cine este pentru? Unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare, privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiții, proiectare platforme din pavele pentru amplasarea stațiilor de microbuz din comuna Zemeș, județul Bacău. Discuții, vă rog. Da, aici aș vrea să întreb dacă cu toate sumele astea alocate până în prezent că am ajuns la o sumă foarte fabuloasă de 1.200.000 și ceva de milioane cu toate stațiile astea de autobuz, dacă mai necesită bani. Montarea lor. Deci că aici e spus destul de clar pentru platformele din pavele. Probabil că este numai pardoseala de jos. Deci pentru proiectare platforme, da. Deci se continuă. Am înțeles. Deci se mai continuă alocare de bani pentru până voi să știți, domnule consilier, s-au aprobat de anul trecut. Am știut, păi tocmai de asta ajungem la o sumă foarte fabuloasă. Deci a fost plecat greșit de la început, dar greșeala noi trebuie să o reparăm și să ne asumăm. Ce s-a asumat? Păi să ne asumăm toate cheltuielile astea, nu? Că nu le-ați aprobat. Le-am aprobat domnul primar. Ați demarat lucrarea, nu s-au aprobat. Am întrebat, păi am aprobat lucrarea, ele s-au construit și nu erau ținute avizii. Păi care nu este în sarcina Consiliului Local să vadă dacă toate avizile sunt conforme. Păi cine a urmărit? Am urmărit domnul primar. Stadiul lucrării trebuia în fiecare ședință, a dus la cunoștință. Bun, n-am urmărit. La cunoștință stadiul lucrării. Cum și de acum încolo o să procedăm la fel. Nu știu, domnul primar, dacă o să ne un răspuns. Păi da, e un răspuns foarte pertinent. Vă mulțumesc. Altcineva? Supun spre aprobare. Cine este pentru? Unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare, privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiție, proiectare, modernizare, renovarea și dotarea căminului cultural din comuna Zemeș, județul Bacău. Doamna secretară. Utilizarea sumei de 56.500 de lei pentru proiectul tehnic 50.000 de lei și cheltuieli de TAC 6.500 de lei. Discuții? Vreau să vă întreb ceva. Câți dintre dumneavoastră știu care este partea noastră de cofinanțare la proiectul ăsta, dintre toți consilierii de aici? La sute sau valoare? V-am întrebat. La sute sau valoare? Care este partea noastră de cofinanțare? Ca valoare în lei. 300.000 de lei. Nu, partea de cofinanțare. 300.000 de lei. Cheltuielile neeligibile. Știți? 300.000 de lei. Nu, partea noastră de cheltuieli neeligibile. 300.000 de euro. Haideți, după ce se termină ședința, hai să discutăm, ca să știți. Da, să știți toți, să știți toți care este, în ce cheltuieli ne-am angajat.
de fapt, în ce cheltuieli o să trebuia să ne descurcăm de acum încolo. A fost angajată primăria, da? Ca să știți. Deci mai mult de 300 de mii de euro? Discutăm cu tine. Discutăm acum. Păi ați aprobat, știți? Uite, iar o luăm de la capăt. Nu, nu. Nu știți. Nu știți, dar nu puneți problema așa, domnul primar, noi suntem legislativ, noi aprobăm, dacă sunteți executați, dacă sunteți legislativ, dacă sunteți lucrare, noi am aprobat orice proiect de hotărâri, ce ați aprobat, domnul consilier? Îl aprobăm. Așa, dumneavoastră să spuneți la aplicare, la 2-3 luni sau la 2 luni zile, veniți și ne spuneți în legislativ. Nu v-am întrebat dacă știți care e partea. Ce firma s-a angajat, ce lucrări s-au făcut, cât s-au demarat, cât l-am făcut. Dar să știi, domnule, nu să vă, asta e de anul trecut. Spuneți că nu știți, consilier, dar noi aprobăm. Dumneavoastră spuneți în aplicare. Știți? Păi noi punem la aplicare, asta punem. Ce puneți în aplicare? Păi noi nu punem la aplicare, noi aprobăm. Spuneți ce, ziceți sumele. Noi aprobăm. Toate proiectele de hotărâri, noi astăzi sunt la aplicare. Și vi se dați explicație la a doua ședință, la a treia ședință. Dar ce sumele bani ați aprobat? Ce bani? Păi care am aprobat? Dacă de anul trecut am aprobat toate și pafile și celelalte și nu s-au făcut, acum le-am luat de la capăt iarăși. Păi știți de câți bani este nevoie? Păi și câți bani sunt? Păi sunt, dar buzietul local, am aprobat, nu? Dacă nu știți. Păi dar hai să discutăm fiecare punct. V-ați angajat în cheltuieli? Păi ne-am angajat un cheltuieli. Să faceți împrumut. Cine a făcut împrumut? Păi cum v-au angajat în cheltuielile astea dacă nu aveați bani? Au fost bani. Unde au fost bani? În primărie. Unde? Nu poate să se iei. Dar nu puteți să angajăm niște cheltuieli dacă nu avem bani aprobați. Era bani, trebuie să iei. Altcineva să mai înscrie la discuții? Domnul Berța, mai aveți ceva să mai comunicați? Nu, mulțumesc. Supun spre aprobare. Cine este pentru? Unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea continuării proiectului de investiții, modernizare infrastructură rutieră din comuna Zemer, județul Bacău. Suma este de 15.000 de lei împărțită după cum urmează. Pentru revizuirea proiectului tehnic 12.000 de lei și cheltuieli DTAC și DTOE 3.000 de lei. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Să abține cineva? Împotrivă? Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea revizuirii proiectului de investiții, proiectare, reparații capitale, dușuri, grupul sanitare, casa scării cu hol aferent acestuia la blocul producție. Discuții pe acest punct. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc! Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea proiectului de investiții, proiectare, pictură, biserică, mănăstirea Înălțarea Domnului din comuna Zemer și județul Bacău. Discuții, vă rog. Domnul Berța? Suma care este alocată și dacă s-a luat locul ceva bani pentru continuare anul acesta, pentru pictură, dacă trebuie să termină proiectarea. Da, deci este legat de la buget, ce a spus mai înainte, da? Mărirea sumei, de la 15.000 la 20.000. Este adresată domnul primar, întrebarea. Da, o să răspund imediat, dar zic să înțeleg despre ce este vorba. O să răspunde domnul primar acum. E prevăzută suma, dacă vreți să o aprobați. Și dacă pentru lucrare, pentru începerea lucrării de pictură? Proiect, să faci doar proiect, atunci. Deci anul ăsta, deci numai proiectare. Nu că întrebați, acum domnul consilier întreba, să faci drumul, să faci cocoașa. Nu putem face și drum, și cocoașa, și pictură, și aia. Păi de asta suntem aici, întrebăm, da, întrebăm. A spus să ne întrebăm. Păi, dar v-ați uitat la buget? Poftim? V-ați uitat la buget, vă prezentat doamna contabil bugetul? Da, da. Ei, faceți un calcul și vedeți dacă ne încadrăm. Am înțeles, eu am întrebat. Da, așa, și eu am răspuns. Da. Mulțumesc. Cine este pentru? Împotrivă? Abținere? Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea proiectului de investiții consolidare MAL DC180A din zonele afectate de inundația din mai-iunie 2016, respectiv punct Toderaș, Cortopanu, Chiosa și cantonul Silvic Maxim din comuna Zemer, județul Bacău. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Mulțumesc. Unanimitate.
Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții Reca Dușuri, grupul sanitar, Casa Scării cu hol aferent acestuia la blocul Foraj din Comuna Zeleni, județul Bacău. Discuții? Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, modernizare, renovare și dotarea căminului cultural din Comuna Zemeș, județul Bacău. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului indicativ pentru obiectivul de investiții, modernizare, renovare și dotarea căminului cultural din Comuna Zemeș. Doamnă secretară. A fost semnat contractul de finanțare pentru executarea obiectivului de investiții modernizare, renovare, dotare, cămin cultural. Valoarea totală a investiției fără TVA 3.383.951,58 lei, TVA-ul 622.809,81 lei, total general 4.006.761 lei, cheltuieli din care cheltuieli eligibile 2.250.736 lei și cheltuieli neeligibile 1.775.998,39 lei. Finanțarea cheltuielor eligibile se va face din fondurile nerambursabile în condițiile contractului finanțat, iar cheltuielile neeligibile se suportă din bugetul local. Din bugetul anului 2017 se utilizează suma de 254.000 lei. Din excedentul bugetar. V-ați notat? Da. Discuții? Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, amenajarea reie pietonală și împrejmuire construcție administrativă și social-culturală, bestiar sportiv și teren aferent. Discuții? Întrebări? Supun spre aprobare. Cine este pentru? Mulțumesc. Unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, construire platforme și prin pavele pentru amplasare stației de microbus în Comuna Zemeș, județul Bacău. E vorba de 103.000 lei. Nu, doamna secretară? 120.363.000 lei. Da. Scuze. Discuții, vă rog. Eu am vrea să știu dacă s-a făcut o discuție cu SECE Servicii Comunale și dacă s-a hotărât unde vor fi amplasate aceste stații. Sunt aprobate. S-a făcut modificări? Nu, s-au obținut avizile pe zonele alea unde erau probleme. Păi tocmai, dacă vin și noi. Se respectă. Deci nu a intervenit o modificare. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind abrogarea HCR numărul 230 din 20 a 12 privind majorarea în anul 2017 cu 500% a impozitului pe clădiri ca urmare a constatării încadrării în categoria de clădiri neîngrijite pentru imobilul situat în Comuna Zemeș-Sat, strada principală, numărul 40. Doamna secretară. Conform raportului de specialitate, nu a fost îndeplinită procedura prevăzută la articolul 3, articolul din HCL 38 privind somare. Unde există locația? Discuții. La roșu, nu? Principală, numărul 40, este la Mitrosul. La roșu. La Mudrzău, da. Și aici, la blocuri, la Zemeș. Deci și asta la altă, la strada principală, da. Numărul 162, ca să le facem că e vorba despre... Da, că și acolo e în neregulă, efectiv, la... Clădiri neîngrijite. La roșu, nu e în... Și la 162, doamna secretară, da. Să le facem că-s... Scumulate. Discuții?
Dar atunci erau prinse mai multe în categoria asta. De ce s-a aprobat numai două? Celelalte au fost somatic? Da. Da. Celelalte toate au fost somatic. Și 162 unde s-a aprobat asta? La complex aici. La complex, da. Discuții? Cine este pentru? Mulțumesc. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HCL al Comunei Zemeș, numărul 3 din 21.1.2016, privind actualizarea normei de hrană acordate personalului din compartimentul de poliție locală din aparatul de specialitate al primarului Comunei Zemeș. Discuții, vă rog. Domnul Dârlău. Stai un pic. Domnul Berța. Poate să mai înscrie cineva la... Aveți cuvântul, domnul Tăblău? De ce a fost luată decizia începând din luna aprilie? Deoarece noi am dat anul trecut pentru alocarea normei de hrană o hotărâre care consider că trebuia o abrogată. Acum o modificăm. De ce o modificăm? Care motive au stat la bază de... A fost dată hotărârea, da, numărul 3 din, da, 2016, da, prin care s-a specificat foarte clar că norma de hrană se acordă în limita bugetului aprobat. Am aia înțeles. A fost pentru anul 2016. Și anul 2016 s-a terminat în luna decembrie. Ok. Dacă a fost aprobată pentru tot anul 2016. Am înțeles. Ianuarie, februarie și martie, până s-a făcut bugetul, nu a avut prevăzut. Bun, dar trebuie să ținem cont că poliția locală ne reprezintă. Și așa cum 2 ani de zile am susținut să obțin aceleași fonduri, acum e o postură jenantă prin care să ajung să aprob o hotărâre pentru care am susținut-o. Păi nu vă contraziceți, nu oare? Se abrogă, nu, nu vă contraziceți, oare, domnul? Se modifică. Nu se abrogă. Pentru anul 2017 se acordă pentru 9 luni. Nu s-a abrogat nimic. De ce ne-am fi dat la 1 ianuarie? Pentru că voi ați dat-o până la sfârșitul anului 2016, de aia. Bun, și nu se poate face modificare să-i dăm din urmă? Cum să-i dai din urmă dacă voi ați aprobat până în 2016? Adică cum? De ce să dau eu din urmă atunci, dacă voi ați aprobat până în decembrie 2016? De 12 luni, până propune. În aprilie 2018, propune. Da? Mergem cu propunerea că cea altă hotărâre care se va da... Adică să mai fie până în decembrie 2017. Până un an calendaristic. Păi dacă făceați lucrul ăsta anul trecut, înțeles, nu s-a ajunge aici, domnul consilier. Am înțeles. Dacă înțelegeai... Am înțeles, de asta am și întrebat. E anul calendaristic și anul din momentul aprobării. Exact ca la ITP-ul. Dacă l-am făcut în mai, nu trebuie să fac pe 31 decembrie. Altceva, domnul consilier? Nu, asta este problema. Domnul Berța, vă rog. Vreau să adaug... Cum merg, funcționează celelalte servicii cu 30% din bugetul de anul trecut sau 40%, puteți să meargă și la poliția locală cu cei ca să funcționeze ianuarie, februarie, martie. Dacă nu dădeați un HCL, era mai ușor, poate. Da, atât, mulțumesc. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Deci acum ați înțeles că se modifică și bugetul sau se dă aprilie până la anul? Se dă din aprilie anul ăsta până la anul aprilie... Pe 12 luni. Pe 12 luni. Până în aprilie 2018. Proiect de hotărâre privind aprobarea încheierii unui număr de 11 contracte de închiriere pentru locuințele din imobilul bloc de locuințe sociale și de necesitate, proprietate publică a Comunei Zemeș. Domnul viceprimar, vă rog. După cum știți, am încheiat a doua etapă de distribuție a garsonilor de la locul ADB-ul. Ne vreau să le aprobați, pentru că persoanele care au primit, au îndeplinit punctajul. Chiar dacă au fost și mici discuții, noi considerăm că comisia a ales cea mai bună variantă pentru a distribui garsonile. Deci s-au dat prima tură 25, 4 le-am lăsat din rezervă, și au mai fost 11 care s-au încadrat și pe care să le dăm și pe astea 11, conform dosarelor care s-au depus. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pentru anul 2017 a SC Servicii Comunale Zemeș, SRL. Discuții, o avem pe doamna contabilă de la SC Comunale. Cine se înscrie la discuții?
în mare, doamna contabilă. Venituri și cheltuieli. Am propus un venit de 849.000 de lei, raportat la anii precedent. Anul precedent. Și o cheltuială de 837, să ne încadrăm și să mai rămână și un rezultat brut de 11.000 de lei. La sfârșitul anului. Bineînțeles, dacă vor să fie lucrări și... Și ne-am mai raportat la veniturile din anul 2016, din alte surse, care le-am adus în afara contractelor din Comuna Zemeș, în valoare de 130.000 de lei. Deci din alte surse. Astea. Și cu toate astea, tot pe pierdere am ieșit și la 2016, la 2013. Speram să nu mai fie. Dar ce vreau să vă întreb? În perioada de iarnă, da. Angajații dumneavoastră au fost nevoiți să-și ia concediu fără plată? În anii precedenți. Da, în anul ăsta, 2016-2017? În 2016, ianuarie. La sfârșitul anului 2016? La sfârșit, nu. Da, și începutul anului 2017. Nu. Și-au luat? Nu. Nu. Deci înseamnă că au avut lucrări și nu au fost necesari ca să se mai ia concediu fără plată? Concediile fără plată se iau doar dacă vrea muncitorul, nu-i putem obliga să-i dăm un... Nu, dar de regulă au fost concedii fără plată, nu? Au fost de regulă, nimic de spus. Când au avut, nu au avut lucrări, au trebuit să stea acasă. Da, dar acum... Ce să-i faci? Da. Nu poți obliga să-și iei concediu fără plată. Nu, cauza principală când au fost în concediu fără plată, care a fost? Nu erau lucrări, nu? Da. Discuții, altcineva? Deci a spus 130.000 preconizați un venit suplimentar, da? Ce-am adus anul trecut. Și cu recuperările care se devin, se încheie pe data de aprilie, da? Că aveați recuperat niște bani, ne ducem un pic mai sus. S-au sprins și alea. Sprins și alea. Și deci alea sprinse, da? Pe asta vreau să întreb, dacă erau da, și cele prinse. Bugetul a fost făcut de comun acord. Da. Bine, vă mulțumesc. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea organigramei statului de funcții și nominal de personal pentru anul 2017, asiste ce servicii comunale Zemeș SRL. Doamna contabilă? Ținând cont, în urma controlului la Curtea de Conturi, mi s-a impus să facem achiziții publice și neavând posibilitatea angajării unui altă persoană, am crezut de cuvință să se mărească salariul la cine se ocupă de achizițiile publice cu 200 de lei. S-a majorat salariile minime pe economie de la 1250 la 1450, așa, și s-a mai rotunjit, ca să nu mai fie cu 1488, s-a făcut salariul de 1500. Deci, în mare parte, n-au fost alte modificări. N-am mărit cu 20%, n-am mărit cu... Asta este o propunere. În condițiile în care noi sunteți pe pierdere și ținând cont de faptul că ar fi trebuit să angajăm o altă persoană, da, căruia i s-a fi cuvenit un salariu mult mai mare decât cei de care ați trebuit dumneavoastră, am considerat că e cea mai bună soluție. Și cred că este cea mai bună soluție, dacă sunteți de acord. Deci este o propunere. Îți dai 1450, mai degrabă dai 200. Deci este o diferență între salarii pe lună de 435 de lei, cum a merge cu salariile cum sunt acum și cu mărirea care... Bine, cu asta de 1450. Da. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării de servicii juridice, de consultanță, de asistență și sau de reprezentare a SC Servicii Comunale Zemeș SRL. Tot doamna contabilă, da, vă rog. Da, tot, dacă nu m-am controlat, este vizită în deprimire măsura de recuperare a prejudiciului. Ne avem bugetul până acum, n-am făcut un buget. Deci facem un contract cu un avocat, care o să ne coste 3.000 de lei. Ne reprezinte, că nu avem persoană juridică, nu avem absolut nimic. Și mai este o hotărâre în care, în caz de nevoie, dacă o să mai avem vreodată nevoie, deci este un contract fără valoare, o să avem nevoie de un avocat să nu căutăm iarăși. E o hotărâre dată de fără plată. Deci plata se va face la prestație. Mulțumesc. Discuții?
Dar se poate încerca și o negociere, pentru că serviciile de asistență juridică puteți să le contactați și la suma de 200 de lei. Bine, facem. Deci nu venim cu plafonul între. Poftim? Nu, se fac o negociere în care serviciile acestea, nu în 3.000 de lei cât au estimat, se poate și la 2.000 de lei. Asta e propunerea dumneavoastră, domnul consilier. Da. Să încearcă o negociere, să vină cu o ofertă din partea la mai mulți. Bine, au... studiat piața. Ei au pus 3.000 de lei, dar nu este obligatoriu să se cheltuie. Da. Da. Dacă găsești unul cu 1.500, cu 2.000, 2.000 și ceva... Nu e nicio problemă, adică... Dar nu și-au prins suma asta în buget. Da. Am înțeles, dar... Dacă e mai ieftin, e mai bine, dacă e... Noi trebuie să căutăm prețul cel mai jos, întotdeauna. Da, întotdeauna am căutat prețul cel mai minimal. Deci omul care să fie mai mare... Dar să ia de PSA, domnul consilier. 50 de milioane. La valoare cea mai mică. Alte discuții, vă rog? Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea scoaterii din funcțiune și casării unor obiecte de inventar din patrimoniul SC Servicii Comunale Zemeș SRL. Tot doamna contabilă, dacă tot am prins aici. Fiecare an sunt câteva obiecte de inventar care nu mai sunt bune de utilizat. Pentru a putea face o altă achiziție, ca să avem ce face treabă, trebuie casate astea și anvelope la camionetă, două bucăți, un acumulator la buldo excavator cumpărat în 2014, care nu-și mai face serviciu. După aia vine ochelar de protecție, cancioc, lopată, lopată, mătură, care astea sunt de... Fuzoare. Rulete... Nu-i prins niciun bun, mă, nimic. Nu. Discuții, vă rog. Dar scrieți-vă în unghii de margini. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli a Asociației Clubi Sportivi Gloria Zemeș pentru anul 2017. O avem aici pe doamna contabilă și domnul președinte. Vă invit la discuție. Mulțumesc, o zi bună, la revedere. La revedere. Aveți discuții la bugetul asociației? Întrebări? Cine este pentru? Am discutat, deci sunt mulți. Unanimitate. N-a fost atent la domnul Berța, ați votat? Dacă n-am fost de acord cu bugetul total, deci nici ăsta la prom nu sunt de acord. Împotrivă. Împotrivă. Și eu. Și aurora. Aurora. Proiect de hotărâre privind aprobarea parteneriatului Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș cu ACS Rally Spirit Onești pentru desfășurarea etapei a 7-a a Raliului Moldovei 2017. Doamna secretară sau domnul primar? Președinte, știi mai bine. Domnul președinte, da. Vă rog. În legătură cu subiectul asocierea cu Rally Spirit, acest organizator de raliuri este cel calificat, să spunem așa, și autorizat să facă raliuri. Ei îl desfășoară de mai mulți ani. Acum, din punctul nostru de vedere, faptul că aceste tipuri de acțiuni le putem desfășura din discuțiile avute la nivel de compartiment contabil și juridic la Primăria Zemeș, le putem face prin Asociația Club Sportiv și noi ne dorim să facem prin asociația noastră, care de fapt este de utilitate publică, să facem prin Club Sportiv cam toate acțiunile care țin de activitatea sportivă și care implică prezentarea comunei ca, eu știu, doritor să participe la acțiunile acestea care au impact asupra comunei noastre, cum e raliu, cum e mountain bike-ul, care se desfășoară cam în fiecare an. Acum, anul acesta,
Noi am propus ca asocierea să se facă prin clubul sportiv și ei au venit cu o noutate în acest raliu. A căpătat și o greutate acest raliu. Iată că anul acesta este un... A căpătat, eu știu, dimensiunea așa internațională, deci este inclus în European Rally Trophy și Balkan Rally Trophy, deci deja este o greutate destul de mare a raliului. Din punctul meu de vedere, am zis că e important să implicăm Comuna Zemeș în astfel de acțiuni, pentru că vrem să deschidem Comuna spre ceea ce numim noi turismul sportiv. Așa cum mountain biking-ul desfășurat în fiecare an are implicații asupra comunei și raliul, vor fi mediatizate foarte mult comunitățile unde se desfășoară astfel de acțiuni. Ceea ce deschide, să spunem așa, și comunitatea noastră spre promovarea acesta și internă și internațională. Acum, vis-a-vis de cheltuielile la care suntem implicați, aici nu suntem numai noi, este în asocierea aceasta participă și primăria Mâinești, primăria Măgirești, chiar și Bacău, bugetul este destul de mare. Noi am luat în calcul doar ceea ce putem sau cu ce putem noi participa în această activitate și mai ales baza legală cu care noi putem participa. Ca și participare, noi am putea să oferim doar banda aceasta de securitate și cupele trofeele pentru desfășurarea raliului. Costurile pentru banda de securitate este de 6.000 de roni, care se doresc să fie achiziționate în aprilie 2017, care să poată fi pregătite să poată fi pregătit traseul și toate traseele din jurul Moineștiului, Zemeșul, Măgireștiu, iar în luna mai să poată fi achiziționate cupele trofeele. Este prevăzută o sumă de 12.000 de roni. Eu am contactat și organizatorul Rally Spirit să vedem care sunt condițiile participării. Am stabilit acel contract de asociere pe care l-am anexat la raportul de specialitate. Acum rămâne de văzut dacă dumneavoastră sunteți de acord cu sumele prevăzute. Bugetul total al activității este de 297.450, da? Al întregului proiect Rally. Vă spuneam că, din punctul meu de vedere, ar fi bine să participăm la astfel de acțiuni, pentru că au greutate asupra comunității noastre. Deci ele, pentru noi, poate acestea sunt cu bătaie pe termen mediu și lung, zic eu. Și scurt, în momentul desfășurării, că vor veni foarte mulți participanți, unii chiar europeni, vor cunoaște comuna, deja s-a creat și această, eu știu, imagine la nivel național cu raliul, care deja este la poziție. Așa de ediție, da? El se va desfășura în perioada iunie, 16-17 iunie. Ce participăm noi, ca să spunem așa, ca imagine? S-a stabilit un traseu original al raliului și pe asta vrem să-l mediatizăm. Undeva Dalbuga, cu ieșire din Bolătău, regina raliului, să spunem așa, cu grade dificultate foarte mare și care, probabil, pe viitor, va fi căutat de foarte mulți. Acum, ca și indicație, eu am zis că va fi un, sau va trebui să fie cam în fiecare an acest obiectiv la care noi sperăm să putem participa ca și asociere, pentru că în fiecare an va fi promovată activitatea asta, vor aduce foarte mulți turiști, vor veni în zona, vor cunoaște zona. Noi avem aici un potențial montan foarte bun, turismul ăsta montan sportiv este atractiv și pentru bicicliști și pentru automobiliști, deci încet, încet vrem să dăm o deschidere și o altă deschidere a comunității noastre, pentru că se vor întoarce mai devreme sau mai târziu bani la bugetul comunii. Rămâne ca noi să stabiliți dacă este oportună activitatea și quantumul participării noastre legal. Da, mulțumim, domnul președinte. Concret,
Noi vrem să aducem o cursă de la propriu, Comuna Zemeș, traliu și compusul de mountain bike. Și desfășoare efectiv, oamenii vor putea avea probe de traseu, care vor avea loc prin localitatea noastră. Cam astea. Discuții. Domnul Berza. Ceea ce am înțeles eu, parteneriatul ăsta ne costă mai 18.000? 18.000 cu pișonul? Da. Bugetul e destul de pictură. S-au găsit bani. Domnul Berța, tot îi trage cu pictura. Eu am vorbit cu preotul de la mănăstirie, este foarte mulțumit de suma care s-a aruncat. Și asta e treaba. Tot îi trageți cu pictura. Am aprobat. 150.000 sunt suficient bani pentru a demara proiectul de pictură. 150.000 sau 15.000? 15.000. Cine este? Noi ca și primărie, da, domnul Anton. Avem o contribuție, să spunem, modică, față de Bacău. Bacău, de exemplu, au un 200.000 pe mai și un 97.300 pe aprilie. Care e bugetul raportat la bugetul comunului Zemeș, nu? Și... Ia să-l împărțim să vedem că nu. Ca și... Măgirești. Măgirești au 15.000 cu... Ei participă doar cu managementul piano. Păi și hai să fim serioși, dacă Măgirești, care n-are petrol, n-are nimic în zonă. Eu salut această inițiativă, este foarte bună, exact cum încurajăm învățământul, susținem și sportul și performanța, chiar promovăm și comuna. Dacă mai rămân din banii ăștia, așa ar fi bine și aici în fața primăriei, un suc, o cafea, o apă plată la bicicliști. Avem și de astea prinse, da. Da, e foarte bine. Chiar e bună colaborarea asta. Altceva? Mai ieșim și noi din anonimat. Păi asta e și ideea. Să înființați o asociație de promovarea turismului în zonă. Da, e bună. Asta e și ideea, să ieșim din anonimat, să promovăm comuna prin activități, că altfel nu le pot promova altfel decât prin... Cine este pentru? Se abține cineva? Domnul Berța? Nu pot zică nimeni. Proiect de hotărâre privind modificarea regulamentului de organizare și funcționare al Asociației Club Sportiv Gloria Zemeș. Da, aici a fost modificat inițial, până am, mă rog, provocarea aceasta de a participa și de a organiza aceste tipuri de acțiuni. Ne-a pus în situația de a completa, să spunem, regulamentul, de a perfecționa, în așa fel încât să fie explicit aceste activități prevăzute în, ca și posibilitatea de a le organiza noi ca și club, de a participa în aceste forme de asociere. Domnul președinte, 2 minute. Modificările. Adică este doar un singur articol al regulamentului. Să văd dacă l-am, da. Nu, aici l-am. Doar articolul de la obiective. Deci punctul al doilea de la obiective. Da? Inițierea, deci ca obiect de activitate la aceste Gloria Zemeș, nu era explicit trecute aceste asocieri cu alte entități, în speță Rally Spirit, care este calificat și, mă rog, au acreditări. Noi, ca să ne acredităm pentru anumite activități sportive, ar dura și prea mult și ar costa și mai mult. Și atunci noi preferăm aceste asocieri care ne fac nouă mai ușor participarea. Și am băgat doar articolul obiectul de activitate, inițierea, desfășurarea sau participarea în parteneriat, asociere cu alte structuri sportive, asociații la activități, acțiuni sau competiții sportive ce se desfășoară pe teritoriul Comunei Zemeș și care au impact în promovarea comunei ca destinație pentru turismul sportiv și mass media centrală și internațională. Și am explicitat clar competițiile acestea de autonomie. Adică să le avem de punctul dinainte care le-a descris. Dinainte, da, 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 pentru că era o carență de explicare în regulament. Regulamentul a fost perfecționat. Mulțumim. Pe măsură ce... Discuții? Da. Domnul Anton, domnul Romeo? Da, aici, domnul primar, deci în legătură cu echipa de fotbal, toți dintre noi care avem joburi, dacă nu ne facem treaba, nu ne mai țin patronii sau pe care unde lucrează.
Deci toți dăm un randament. Rugămintea mea și propunerea să facem niște targeturi la această echipă, să vedem ce au nevoie. Nu putem fi ciuca bătăilor. Am amăsut, domnul Anton. Deci nu, vrem rezultate, nu vrem în primele trei locuri. Între două mergi l-au câștigat, sunt de pasare și acasă, au amărucat vreo trei locuri. Deci se poate, deci se poate. Deci, domnul președinte, vrem frumos niște targeturi, nu în primele trei locuri. Bă, dar ne propunem anul ăsta, am primit 10. Da, asta a fost principala mea... Da? Și în caz de nou, cu ce îi putem sancționa? V-ați gândit? La ce măsuri să luăm? Da, deci da, trebuie să le spunem. Noi am avut deja discuții cu ele, am stabilit... Exact, oamenii trebuie preveniți. În caz de îți faci treaba foarte bine, ai chestia asta. Nu ai următorul. Nimeni nu-i din neînlocuit. Deci asta e viața. Eu am prins doar sfârșitul etapei. Știm cu toții. Acum, în etapa retur, deja am făcut toate demersurile ca să aduc pe linia clară și cu target. Având victorii, având în victorii acasă, atragem și populația din comună să vină la mei. Profesorii ăștia săraci, că au mai avut un antrenor care era remunerat. Nu i-a pus nimeni la săpat sau la... Stați să vă spun și ei, probabil au rămas cu o traumă așa, dar și-au revenit. Și încet... Deci noi am pus la lucrurile de comună. Ori să urci în clasa mea. Și în momentul când ei au victorii, automat o să vină și oamenii din comună. Oamenilor cum vin. Oamenilor cum vin, să știu. O să... Mulțumesc, domnul Antoan. Domnul Dârlău? Da, dacă vă s-a făcut modificare la acest regulament, cer și eu modificarea îngrijitorului bază sportivă, că din cele 8 puncte care sunt în obligație, consider că numai singur îl îndeplinește. Adică dacă sunt bolnăvești, să asigur să anunțe persoane. În rest, tot ce ține de fișa postului nu se încadrează în nicio situație. Nu cerem să fie, cum scrie aici, regulament, amendat, mustrat sau așa, pentru că am fost de foarte multe ori în iarna aceasta la baza sportivă, în care este o persoană care e foarte indiferentă. Pentru a locui, putea să-i ofere locuință socială la Moinești, că să stea la stadion să nu facă nimic. Deci, domnul președinte, să aveți în vedere problemele astea, să nu ne mai confruntăm. Deci, în primul rând, curățenia. Deci, acolo, în ultimul timp când am fost, nu poate să-mi spună cineva că era curățenie, care am fost și împreună cu dumneavoastră, știți foarte bine. Deci aici spune întreținerea spațiilor verzi. Un lucru îmbucurător că nu să mai punem alte persoane la întreținerea spațiilor verzi, dar vă rog să luați măsurile care se cuvin cu, nu cu persoana respectivă, nu am nimic cu persoana, cu îngrijitorul bazei sportive. Deci nu deja sunt nume. Nu trebuie să motivați. Deci voi urmări de atent. Asta este propunerea lui domnul Dărlau. Dumneavoastră știți ce aveți de făcut. Da. Vă mulțumesc. Dacă la nominalizarea făcută când a fost angajat era mai mult atenție, nu, nu era, era singura mulțumire care este din partea mea, deci a lăsat aroganța și a ridicat tonul. Că prima confruntare a lui direct, mi s-a spus că așa a zis domnul Dudău, că n-am voie să intru pe stadion. Domnul Dudău să spună unii vrea dânsul. Nu, da, atât, a singura modificare că nu mai vorbește, nu ridică tonul, atât. Dar mai are obligații care se întrețin. Era mai mult de grijă când se făcea angajarea. Da, vă mulțumesc. Cine este pentru? Mulțumesc cu unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea actualizării numerelor administrative atribuite proprietăților din intrabilanul satului Zemeș, din comuna Zemeș, județul Bacău. Doamna secretară. A mai fost identificată o clădire a Petromului, fost așa sală de ședințe care nu avea număr și s-a atribuit numărul 350A. Deci asta de aici? Da. Pentru a putea fi acasă. Da, da. Discuții, vă rog. Liniște. Cine este pentru? Unanimitate. Aprobarea procesului verbal al ședinței anterioare. Da. Acum trecem și la suplimentare. Proiect de hotărâre privind utilizarea din excedentul bugetar rezultat la încheierea exercițiului bugetar aferent anului 2016 ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare cu destinația finanțării obiectivului de investiții, modernizarea, renovarea și dotarea cămilor culturale din comuna Zemeș, județul Bacău. Doamna secretară? S-a mai amintit suma când s-a aprobat bugetul indicativ, 254.000 de lei, reprezentând cheltuieli neeligibile pentru obiectivul de investiții, modernizare, cămin cultural.
ajuns 300 de mici. Discuții. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Domnul Versa se abține. Următorul proiect, doamna secretară. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiție, consolidare Maldrum DC-180A în zonele afectate de inundațiile din mai-iunie 2016, respectiv punct Toderaș, Hârtopanu, Chiosa și Cantonul Silvic Maxim, Comuna Zemeș, județul Bacău. Sunt indicatorii după întocmirea SF-ului cu o valoare totală a investițiilor de 501.000 lei cu TVA. Valoare C plus N, 470.400 lei. Discuții, vă rog. Domnul Beața. Acești bani sunt de la guvern care au venit de anul trecut și au rămas în bugetul. Bani de la guvern, 200 de mii, nu? 217. Da, 217. Da. Da. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației în calitate de membru în asociația GAL Unus Montana. E, valoarea este 10.000 de lei pe an, nu? Da. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Vă rugăm telefoanele jos. Jos. Proiect de hotărâre privind utilizarea din excedentul bugetar rezultat la încheierea exercițiului bugetar aferent anului 2016 ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare cu destinația finanțării proiectului de obiectivului de investiție, creștere eficienței energetice la școala gimnazială Ștefan cel Mare, Comuna Zemea, județul Bacău. Nu, mă uitam aici. Asta am discutat și la buget. E creșterea eficienței energetice la școala gimnazială Ștefan cel Mare. Suma este de 150.000 de lei. Discuții, vă rog. Pentru proiectare. Pentru proiectare. Cine este pentru? Mulțumesc, unanimitate. Proiect de hotărâre privind utilizarea din excedentul bugetar rezultat la încheierea exercițiului bugetar aferent anului 2016 ca sursă de finanțare a cheltuielilor secțiunii de dezvoltare cu destinația finanțării obiectivului de investiții, modernizarea, renovarea și dotarea căminului cultural din Comuna Zemeș, județul Bacău. E vorba de cheltuieli eligibile acum, nu? Da. Discuții, vă rog. 231.000. Se vor întoarce înapoi ăștia. Banii ăștia sunt cum au fost la stadion, îi cheltuim și după aceea ni se întorc înapoi la bugetul local. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Unanimitate, mulțumesc. Proiect de hotărâre privind aprobarea notei de fundamentare privind necesitatea și oportunitatea realizării proiectului de investiții, proiectare, creșterea eficienței energetice la școala gimnazială Ștefan cel Mare, județul Bacău. Asta e nota de fundamentare. Mai înainte am pus bani. Am pus bani și acum e nota de fundamentare. Discuții, vă rog. Cine este pentru? Mulțumesc. Și acum am ajuns spre sfârșit. Probleme curente care se supun dezbaterii. Consiliului cere întrebări, interpelări. Cine se înscrie la cuvânt? Ai cu iau așa. Domnul Munteanu? Hai, nu fiți... Uite, a fost o ieși invers. Eu știu la ce v-ați referit voi, domnul Berța. Atentă cu neacostică. Aurora, tu vrei? Da. Poțu. Mai cu eu așa, Nela. Domnul Dăblău. Costică. Costică, te înscrii? De jolo, Costică. Din partea asta să mai înscrii cineva la cuvânt? Nu. Niciunul, da? Dăm cuvântul domnului Munteanu.
Am solicitat în ședința trecută să avem o discuție cu OMB-ul. Să invităm la o discuție. Să vedem ce facem cu terenul ăla din colonie. Le-am transmis, domnule. O să trebuiască să faci dumneavoastră scris și noi să transmitem tot scris. Că verbal nu țin. Da? Să facem și scris. Da, se rog. Faceți, îi dăm număr de înregistrare și o trimitem mai departe la OMB. Deci prin viu grani nu țin. Poate nu înțelege română. Nu, dar era vorba de o discuție. Nu îi impuneam nimic. O discuție. Dar nu poți să l-obțin. Nu vin pentru că nici cu pasarela nu ne-am înțeles. Pasarela de la 354 nu ne-am înțeles. Am crezut că ne înțelegem, sunt oameni de bună credință. Și până la urmă s-o transmis tot prin viu grai că ori s-o demolezi. Deci nu știu dacă să mă înțelege. O să lasc să facem toate demersurile pe cale legală. Și cale legală. Dar eu am mai fost de atât de ori am fost. Păi vedeți, și noi am comunicat. Îi facem adresă, ne vedem. Atât am avut. Mulțumesc. Domnul Areș? Am văzut alaltă ieri, foarte mare frământare acolo, la, în zona 901. N-am avut nici vorba aia, puterea nici să mă interesez. Ce vor să fac acolo. Dar eu aș ruga, știu că tot era și partea aia de acolo, de la Ortopian și de la cantonul Silvii, de aici la Maxim, sunt prioritare, că nu rămâne fără asfalt. Dar vă rog să țineți cont că la 901 acolo, dacă nu se ia măsuri cu grindul ăla de acolo, unde a crescut sălcile alea acolo, să se dea în partea dinspre asfalt, vă spun acolo, nu o să avem ce-i face la podul ăla. Podul ăla se duce într-o oră, s-a dus jos. Deja a ajuns după digul de protecție care a fost, a ajuns la vreo 6 metri de stivă. Până în toamnă se rezolvă problema acolo. Domnul primar. Discutat, domnul primar. Dar știu, nu, dar o să vă explic când o să vină firma. Știu, nu-i problemă să-mi explicați, da. Că eu știu ce e acolo, știu, am avut ocazie să văd ce-o fost să stai să facă apa acolo. O să renovăm și drumul. Îți dea Dumnezeu să vă ajute să-l faceți, știți de ce? Că nu pot ieși unde să ies, să mă duc ori pe cană și oriunde mă duc, să nu mă întrebe oameni ce faci. Știu, cred că în câteva luni o să apuce și o să... Bine, eu vă mulțumesc. Dar de grindul ați discutat cu cetățenii care s-au opus în momentul când am vrut să îi încăpace? Ați discutat cu cetățenii, cu vecinii? Domnul vice, nu ai cu cine discuta. La noi acolo, dacă pe partea aia acolo, să vă spun și de ce. Că dacă în partea aia de acolo așa, singurul care nu s-a băgat a fost de la Moței. Dar restul încoace în sus, toate femeile aia care sunt vădane, toate au ieșit la drum și a spus că vine apa peste ele. Dar acolo este dig. Are digul acolo de beton, aproape de la stația 15 până la capătul podului. Vă spuneam, spune, ori nu le-ați explicat ceea ce dorim să dar facem? Dar n-am ce să le explic, domnul. Totuși trebuie să discutăm. N-am ce, ce le explic. Le-am spus că trebuie luate de acolo toate salțile date de jos. Nu, ele vor ca să fie acolo, că deja tazlăul s-a îngustat aproape cu 10 metri și mai mult. Și noi nimic, când vor intra utilajele, da, o să înțeleagă. Tocmai, că nu pot să mă duc să mă cer cu cineva, că dacă, nu, dar dacă te duci, eu vă spun că ajung la discuții contradictorii. Dar nici nu ai ce să le faci, domnul vice, pentru că ei sunt setati. Dacă vor intra utilajele, o să înțeleagă. Sigur. N-are rost ca domnul consilier să se ducă să se facă... Nu, dacă au comunicat, a comunicat și le-a știut. N-ai cu cine comunica, ați văzut, o pus la telefon, o sunat la primărie, o sunat la poliție, o sunat... Ei care înțelege în felul lui. E greu de discutat. Altceva, domnul Areș? Eu n-am încercat să îmi impun punctul de vedere. Nu, ați asistat numai la discuție. Eu am asistat la discuție și dacă n-ai cu cine discuta, n-am nicio rost să continuăm discuțiile. Mulțumesc, domnul Areș. Domnul Berța, vă rog. Da. O întrebare pentru domnul primar. Chiar domnul viceprimar. Mai las pe domnul primar. Păi ești tu primând, așa. Nu. Amenajamentele Silvii, ce în stadiu, ce stadiu sunt? N-am văzut bani prinși acum, că să prind al doilea contract, nu știu. Că sunt partidele alea care sunt marcate și ar trebui scoase la licitație ca să mai facem niște bani. Că buzetul local se cătuiește. Amenajamentele sunt în ultimul stadiu. Deci sunt aproape finalizate. În cât timp este Dacă nu erau expirate. Dacă nu erau expirate, da. Dacă nu găseam expirate.
Păi da, exploatam la 10 ani. 10 ani valabil ca și buletin, permisul de conducere. Să schimbe alea că nu după ce expiră. Da, dacă sunt după ce expiră, plătește amendă. Indicatorul ăsta la trecere pieton la, la cămin, domnul viceprimar, ăla cu intermitent, nu funcționează în ăla din spre... Acolo chiar e o problemă, că toată lumea, toată lumea cerpăi, oprește lumea Golșa. Vă vedeți un pic ce... Poliția locală a primit sarcină să verifice toate indicatoarele, toate indicatoarele din comună, care sunt. Da, ăla la care și strâmbe, să le îndreptăm. Da, ăla care este intermitent, știți, ăla nu merge. Da, notați un pic că... Acolo multă lume traversează și mai ales vine dimineața. Toți contactele dimineața trebuie să la poftim. Eu vă spun că duc copilul fiecare dimineață și trebuie să stau și mașină mici și mașină mari nimeni nu oprește. Avem un polițist comunitar și la pas și la școală. Da. În parcul poștă, nu ar vreo câteva obiectul dinainte de... Vedeți un pic dinainte de... Acum cu bugetul putem să discutăm. Da, da, da. Cât e 20% știți să putem. Da. Așa. Altceva? Rezervorul de la 26, care l-am așa înțeles, pentru că nu, nu avem bani pentru, pentru hidranți. Este proprietatea OAT-ului Zemeș? Da. Sigur? Da, ca să nu îi crezi în coastă. Da, da, da. Atât, atât mulțumesc. Atât mulțumesc, da. Toate de glau, ca să nu avem probleme. Da, da, da. Și dacă nu, da, făceam, făceam demersurile ca să nu... Eu sunt deschis în ședința asta ca să aud toată lumea. Nu avem o relație foarte bună. Nu cred lumea că avem o relație foarte bună cu NB-ul. Nu, din potrivă. Suntem reticenți și noi suntem. Trebuie să avem o relație bună, că sunt singurii... Da, dar nu, din fapt, nu e. Relația, vreau să vă spun eu, e un pic mai bună față de cea care am găsit în 2016. Dar nu e foarte bună. Sperăm mai bine. Nu. Altceva, domnul Gheața? Da, da, atât, mulțumesc. Mulțumesc și eu, doamna Hotu. Da. O rugăminte, ce exact și spuneți dumneavoastră cu poliția comunitară, dacă ești, se poate să avem mai des în zona școlilor și a grădiniților, pentru că la grădinița 1, după cum știți, a fost un mic incident. Nu te poți certa cu omul să nu-și lase copilul acolo, dar măcar totuși impus niște condiții. Supravegheat de un adult să meargă să face joacă, e foarte aproape de grădiniță și să spart un geam acolo, e mai complicat. La școală nu sunt probleme, pentru că spațiul de joacă este... la distanță de clădire. Și ce vreau să spun, referitor la buget, pentru că trebuie să explic și de ce am fost împotriva. La sfârșitul anului trecut, din câte mi-aduc aminte, s-a spus așa, trebuie să fim foarte, foarte înțelegători, nu veniți cu proiecte de buget, pentru că toți banii vor merge pe drumul de la Bolătău. Bun, am înțeles că sperăm să obținem aprobare, sperăm să dea Dumnezeu să fie bine. Dar totuși ar fi fost bine măcar să fim anunțați, mai faceți și voi un proiect sau ce aveți nevoie. Pentru că și pe Bolătău sunt lucruri prioritare. Dar să aducem discuția la, la concret, să-mi spuneți exact unde vă doare, pe capitolul bugetar, vă dau și detalii, să știți. Deci bugetul total a fost de 511.375 lei. În care noi am considerat și am hotărât... Nu la școală. Nu vorbesc pe școală. Nu. Deci eu vorbesc pe, la drum. Pe satul Bolătău. Deci la asta m-am referit. Deci, a spus că a fost o înțelegere ieri. A, nu, ne-am înțeles. Am explicat de la începutul ședinței, ne-am lămurit. Da, a venit doamna contabilă. Nu, e regulă, să știți că nu e regulă. Nu, deci chiar n-are niciun rost să mă bag. Unde doamna știe mai bine, de specialitate. Era vorba de proiectele pe anul acesta. Nu facem proiecte, nu veniți cu proiecte, fiți foarte înțelegători, pentru că toți banii vor merge pe drumul de la Bolătău. Pentru hotărârea, da. Nu rezolvăm pe drum. Este, așa este. Da, dar uitați că mă uit, 38.000 din tot bugetul, cred că nu o să avem bani nici din întreținerea acestui drum. Avem, că i-am pus, să știți. Să dea Dumnezeu să fie. Sunt puși, de asta nu trebuie să fim foarte credinți, să știți. Da, că dacă o să fiu... Am mai lăsat bani pentru mai reparat, încă o dată undeva la mare și sperăm să ne vină un rezultat favorabil de la... Deci asta era nemulțumirea mea, măcar să știm, mai faceți voi, vedeți ce necesități aveți pe satul Bolătău. Bani pentru întreținerea drumului sunt. Deci am, am tăiat dramatic toate capitolele bugetare, toate... investițiile, să rămânem pentru încălzirea drumului. Deci sunt. Asta era prioritar, am și zis-o. Asta a fost chestia. Știm că e o prioritate, deci mergem cu ea până noi știm. Și suntem conștienți.
eu am înțeles asta, deci nu, eu cred că noastră nu m-ați înțeles. Deci dacă ieși, nu merg toți banii la drum. Deci mai sunt lucruri prioritare. Deci ar fi trebuit, spre exemplu, și doamna Crângăială. Ar fi făcut poate și dumneai un proiect pentru zona dumneai. Sau era domnul Adrian, sau unde nu neapărat din zona aceasta, asta vreau să spun. Sunt proiecte, exact. Ne-am angajat în proiecte și cred că nu le putem duce la sfârșit și toate. Asta e problema. Adică proiectele începute trebuie continuate. Vedeți? Știu astea, dar sunt lucruri minore. Spre exemplu, cum e acolo la Cămin, la Bolătău, niște parazăpezi, nu vină zăpada. Ele erau niște lucruri mărunte, ne facem și pălea. Da. Astea se fac. Am înțeles. Sunt mărunte. Domnul Dărlău? Probleme mari avem. Da, așa cum a specificat domnul primar, am înțeles. Vă rog, liniște! A fost discuția după aia, de a mă scrie la cuvânt, înainte, după ce m-am scris la cuvânt, în legătură cu cerea pasarele, că nu vrea să ne cedea pe prom. Toate pasarele care traversează Albea Lui Taslăului Sărat sunt în proprietate OMB-ului? Da, ăsta a fost scopul construirii lor, domnule. Ce? Deci o să fac adresă scrisă către dumneavoastră, iar dumneavoastră să mânați către Petrom și Apele României în 2 săptămâni cu termen, că e aproape un an de zile de la inundații, în care nu mi-a degajat zona la Nouă Petrosul. Domnul, bon. O să facem care este și la 288 aceeași problemă, la stația 15. Așa, a doua întrebare. Am văzut acțiunea făcută în de serviciu de apă. M-ar interesa în urma acțiunii de mergere din poartă în poartă dacă oamenii au înțeles că sunt datori la apă și trebuie să îți îndeplinească obligațiile către apă și funcționare. Într-o foarte mică măsură, domnule. Într-o foarte mică măsură. E bun. Ne pare rău, dar... Asta i-am răspuns la adresa da, noastră. Da, v-am adus... Foarte rapid. Nu trebuia să... Nu întrebam de asta. Cum, ați lăsat-o cedere? Da, am lăsat, dar nu era în legătură cu diverse. Era în legătură cu asta, nu? Studiați cum punem să discuții în ședința viitoare. Da, asta vreau să propun. Da, vă mulțumesc. Atât? Mă scuzați, da. Domnul Bădescu? Perfect, trebuie făcut o sesizare către voi, repet-o. Este sonda 200 zeneș, la Bădescu, Irena Andrăină. Coloana este fugită. Terenul se lasă în continuu la vale, fuge și s-ar putea să se rupă coloanele tot și să pățim, cum am pățit cu sondele care au fugit de la avarie, să iei gaz de, să rupă coloana, să iei gaz de pe pizdărea, să iasă la casă. 210? 200. 200. Nu-i nimic. Și la ce loc, la cine? La Bugescu Ilea. E la 60-70 metri de casă, în sondă. Bugescu? Elena. Și unde este? Sunt cu el. Domnul Consilier, v-am prășit, dacă permiteți să intervin, să știți că împlinește condițiile 50 de metri, dacă a spus 60. Deci 50 de metri este limitat abandonat. Nu, nu e abandonat. E fugită coloana și nu e abandonat. Și ce are la coloană? E din... Nu, e capul, e capul, de, capul de, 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 de el. De el. Da. Tu mi-i chiedă cu capul. Capul de pomboare. Da. Capul. Domnul Consilier, ca și domnul Munteanu, tot la fel. În momentul în care aduceți la cunoștință, scris. Da. Dăm numărul de înregistrare și noi transmitem la OMB, ok? Ori și sesizat. N-ați scris-o. Cum? Mergem și nu uităm înregistrările. Dacă găsim înregistrările... Schimbarea titlului de proprietate. Nu, e vorba de discuție. Dacă găsim înregistrările... Altceva, domnul Gocescu? Cu iluminatul drumul de la biserică, spune scriitor. Dacă se poate realiza... Arvost. Un pic, domnul vice, răspunde. Iluminatul domnului. De la biserică până la pod. Da, există mare posibilitate să realizăm. Cum le-am realizat pe celelalte până în momentul de față, deci și iluminatul de la biserică la pod se va face. Asta da? Din cauza că vine Paște. Nu, dar o prioritate. Nu. Să se sesizeze iar Apele Române cu podul la Brumăzăscu. E mâncat sub pod 3 metri. Același răspuns. Faceți o adresă, lăsați-o. Și noi transmitem. Voi trebuie o secundă. Pentru sus, acolo, la pod, la acolo, la... E făcut, doamna consilieră. E făcut adresa. Am făcut și noi și de-a trei ori. Și noi le-am transmis mai departe. Da. Și cu șanțul, dar poate reușim să facem. Să ne duc la o vedem.
La netul da, de colmatare. Un piculeț, vă înscriu la cuvânt, vă rog. Am văzut ca să înțeles. Deci, ne-am angajat în niște cheltuieli care erau prioritare. Am înțeles, am înțeles. Serviciile comunale tot la fel. De-aia m-ar fi am înțeles. Au la bază... Am înțeles toate, dăm noi. Dar mă referi că sunt la social, care sunt la social, poți fi la Păgar, la Făcușanță. Luați legătura cu domnul Vicepreședinte. Asta-și referi. Atât. Mulțumesc. Mulțumesc, domnul Vice, vă rog. În urma discuției de ieri, de la ședința pe comisii, fiecare dintre dumneavoastră ați primit o listă cu cetățenii din comună care au datorii. Datorii mai mari sau mai mici, la apă, la salubrizare. Asta este un punct pentru noi foarte important. Într-una din ședințe, domnul consilier Berța m-a întrebat cum o să putem face să recuperăm sumele care sunt debite din anii precedenți. Eu vă pot spune felul următor. Deci la apă avem în momentul de față un număr de 916 contracte. Contracte încheiate în 2017 sunt 4. Încasările în pe total, luna ianuarie, februarie și martie, reprezintă suma de 48.302 lei, 33 RON. Menționez că până în data din 1.3.2017, serviciul de apă are de recuperat debite în valoare de 78.779 de lei. De la populație, drept urmare, ați primit listele sau urmează să le primiți. Vă informez că s-au emis somații și vom trece la debranșarea faptică a persoanelor care nu își plătesc. Vă pot spune că programul actual de distribuție a apei nu este condiționat de niciun orar. Deci, stația de înmagazinare are stoc necesar pentru a asigura apă în comună, pentru că în această perioadă nu se depășesc consumul normal. Am avut și o serie de avarii la nivel de rețea de distribuție. Dar marea majoritate au fost pe domenii private, deci nu domeniul public. Aici n-am putut interveni, dar cei de bună credință, cetățenii, și-au făcut reparațiile și au solicitat doar ajutor uman din partea noastră, deci de la serviciul de apă. La canalizare. Știți foarte bine cum este canalizarea la nivel de comuna Zemeș. Noi, în fiecare început de lună sau de câte ori este necesar, intervenim cu personal calificat de la sece comunale, inclusiv cu oamenii de la apă și canal la noi. Ce vă pot spune? Avem anumite probleme în zona blocurile foraș și producții, la complex, la magazinul doamnei Vindeac și la Modârzău. Am găsit anumite lucruri, vă pot arăta și imagini, dar nu prea dă bine. Deci am găsit pungi, pampers, diferite legume, lenjerie intimă și alte minuni, că oamenii ăștia consideră că canalizarea este un coș de gume. Aici. Eu v-aș ruga cei care aveți în zonă canalizare să-i sfătuim cumva, că altceva nu le putem face, dar măcar să-i sfătuim. Să folosească coșul de gunoi pentru produsele care sunt, iar canalizarea pentru ce este făcută ea. La salubrizare. Aici este un punct foarte sensibil pentru noi. Este de o importanță însemnată și reprezintă poate cea mai sensibilă problemă. Precum se știe, serviciul de salubrizare este condiționat de felul cum se achită și în ce termen. Menționez că în momentul de față, UAT Zemeș are un debit restant în valoare de 24.195,24 RON pentru lunile ianuarie și februarie. Contractul a fost făcut pe 3.126 de persoane. Altă informație este faptul că în anii anteriori tragem după noi un debit de 72.243 de RON. Deci dacă o să continuăm să acumulăm restanțe, serviciul de salubrizare este pus în situația de a se bloca. Vă pot reaminti că la Dărmănești au avut blocat într-un moment dat 2 săptămâni, nu li s-au ridicat gunoi. Este un lucru îngrijorător pentru noi. Ce aș vrea să vă mai rog pe dumneavoastră? Știți că în atribuțiile dumneavoastră, informarea cetățenilor despre anumite aspecte legate de apă, salubrizare, frumusețarea comunei, sunt stări de fapt care reprezintă însă și responsabilitatea dumneavoastră și funcției pe care o dețineți în Consiliul Local. În această perioadă vor începe curățenia de primăvară. Locuitorii noștri vor curăța copacii, curțile, ce mai au acolo. S-a moștenit faptul că iau gunoi din curtea mea și aduc pe malul Tazlăului. Sau pe oricărui pârâu din zonă.
Vă rog, haideți să discutăm cu ei. Să le spunem că nu se poate așa ceva. Vor fi sancționați. Poliția locală va umbla din poartă în poartă. Deja a început activitatea asta. Vor fi cei care nu pot, într-adevăr, sunt bătrâni și nu pot să-și curăți copacii de pe marginea drumului, pe lângă trotuare, că sigur v-ați întâlnit cu aspectele astea. Deci la trotuare copacul și dai cu capul în el. Ei vom ajuta noi, dar ceilalți care pot să iese la muncă, să-și curețe spațiul lor. Deci listele le-ați luat fiecare, studiați-le, dacă credeți că se poate face ceva, haideți să facem front comun și să ne sprijinim, pentru că, mă repet, dacă noi nu reușim să aducem serviciul de salubrizare la modul normal care este, vom avea studii toți. Deci ca să vorbim cu persoanele respective care sunt datoare, să gândesc jumătate achiziție din datorii la salubritate și la apă. Sunt, din ce am văzut pe lista mea, sunt o parte din ei plecați în străinătate. Da. Atingeam și punctul ăsta. Să vă spun o chestie. Dacă tot mergem pe teren și mergem, dumneavoastră știți mai bine ca mine. Știți mai bine ca mine, pe locuitori. Sunt decedați. Sunt plecați în străinătate. Fiecare să-și facă o declarație pe propria răspundere, să o aducă la primărie sau să o primiți dumneavoastră. Persoanele care sunt, sau nu consilieri, nu persoana care o să te vezi. Nu găsim vreo acasă cum? Găsim un venișor, un... Într-o parte, să spuneam într-o parte. Bun, în cazul ăsta atunci o să trecem noi, de partea, plecat în Italia, până apare, că o să apară, tot o să vină. Da, da. Vă pot spune că în momentul de față la salubrizare s-au încheiat un număr de 2899 din contracte. Deci, de la 3126 la 2899, noi suntem pe minus. Și vorba când e în deces, când vine aici direct. Da, da, să știți că multă lume nu e informată. Ieri am avut un caz, a venit unul Budnaru de la Modrzău. Soția este plecată de câțiva ani de zile în Italia. Are o fiică care e plecată de 10 ani și un băiat de 2 ani de zile. Dar omul n-a fost informat să vină să facă o declarație precum că în respectivul imobil locuiește doar o singură persoană. E bine să informăm cât putem. Știți cum trebuie dus o campanie de informare clară, pentru că cei de la ADIS nu sunt atât de toleranți cu noi. Ei ne-au trimis lista cu numărul de persoane și noi trebuie să achităm. Deci, problema e la noi. E delicată, cum a zis domnul viceprimar. O să trebuiască să colaborăm și să discutăm foarte mult cu oamenii. Dacă au plecat rudele, dacă le-au plecat copiii, dacă au plecat mătușii, să vină să declare pe propria răspundere că nu mai locuiesc la adresa respectivă. Deci, trebuie o campanie de informare clară. Adresul nu ne așteaptă și nu ne tolerează. Ei ne încasează într-una. O propunem. Haideți să ne unim. Nu contează culoarea politică sau ceva. Culoarea politică nu contează la început, am zis. Da, ne strângem câțiva dintre noi. Noi, de exemplu, când ne-am găsit că așa mergeam. Uite, mergem împreună. O luăm de la cocoașă, să zic, mergem la dea. Și doi, trei, să luăm casele la rând. Eu vă spun că serviciul de apă canal... Asta fac. Mergem cu toți. Să știți că e și o discuție amicală. La modul serios. Când întâlnim cu rudele, cu prietenii, la un grătar, la un șpriț. Când ești un grup de 2-3 consilieri, adică să nu mergi singur, știi? Dar nu consilier. E de ajuns, credeți-mă. Și dacă ne întâlnim la o discuție amicală, în familie, la o petrecere, și discutăm, putem discuta, mă. Hai să plătim gunoiul. Hai să vedem dacă au plecat rudele, veniți la primărie și... dați o declarație propria răspundere că nu mai locuiesc la adresă. Deci, e clar, o campanie serioasă. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și sper să facem frontul la comun. Da. Mai aveți ceva de adăugat? Declar ședința închisă.